Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi vreau să vă fac un tort excelent, un tort medovic, așa pe placul meu. O rețetă foarte dragă mie și preferată mie. Într-o cratiță pe foc o să punem următoarele. 150 de grame de zahăr tos. Pun direct în cratiță. 100 de grame de miere de albine. 120 de grame de unt. Și o să-l pun pe foc să se topească. Amestec până se topește totul. Dumneavoastră până atunci spuneți-mi de unde mă urmăriți. Vă pup cu drag. Oriunde v-ați aflat și oricum v-ar chema. Las așa pe foc până se topesc toate. O să adaug și un praf de sare. Amestec până topesc zahărul. Zahărul s-a topit. O să pun o linguriță de bicarbonat. Amestec și las puțin până se închide la culoare. Așa trebuie să arate. Acum o golesc într-un bol mai mare pentru a se putea răci pentru câteva minute. Aceasta este compoziția. O să sparg 2 ouă într-un alt bol. În compoziția aceasta voi mai adăuga, după gustul meu, o linguriță mică de scorțișoară. Voi adăuga cele 2 ouă întregi și voi amesteca foarte bine cu crema fiartă până omogenizez ouăle în această compoziție. Compoziția arată cam așa, subțire. Și încep să adaug din făină. Am 500 de grame, dar o să văd cât intră. Voi pune aluatul pe masă de lucru și voi frământa pe masă. După cum vedeți, am folosit cele 500 de grame de făină. Și o să mai pun încă puțin. Va trebui să împart aluatul în biluțe mai mici. Am format așa un sul. O să tai din aluat bucăți. Prima dată în 2. O să fac biluțe pe care le voi pune aici, pe margine, cu puțină făină. Deci am format 10 biluțe. Și voi lua fiecare biluță în parte, voi întinde cu sucitorul direct pe hârtia de copt, ajut de puțină făină și întind o foaie cât de subțire posibil. Am întins prima foaie, așa arată. O voi înțepa cu furculița și o să o pun la copt. Și o să vă spun cât a stat la mine în cuptor. Am pus în tavă și așa arată prima foaie. Acum merge la cuptor și continui cu fiecare foaie individual până când coc toate cele 10 biluțe. Dragii mei, foaia mea sta la cuptor, 180 grade Celsius pentru 4 minute, 5 minute, nu mai mult, să fie puțin rumenită. Am băgat a doua la cuptor deja. Acum cât este caldă, o voi face așa rotundă. O tai direct așa fierbinte. Resturile, așa, le punem într-un castron, pentru că ne vor trebui mai târziu. Și așa arată prima mea foaie de tort medovic. Este extrem de subțire. O voi pune deoparte și așa fac cu toate foile. Le coc, le decupez cu o formă, puteți să faceți și cu un capac și le pun toate deoparte. Este extraordinar de bună această foaie. Uitați aici ce bine se prezintă, cât este de subțire. Și o să vedeți ce tort fain vă face Miha astăzi la ea în bucătărie. Rămâneți pofticioși! Urmează și celelalte foi. Rămâneți aproape! Dragii mei prieteni, am lăsat foile să se răcească foarte bine la temperatura camerei.
Și acestea sunt cele mai bune foi pentru medovic. 10 foi din 2 ouă. Perfect. Acum fac și crema. Dumneavoastră până atunci, abonați-vă pe YouTube Rețete Culinare cu Miha pentru a vedea aceste minunății pe care eu le fac la mine în bucătărie. Și cine dorește să intre în comunitatea miha.de de pe Facebook, este invitat și acolo, totul este gratuit. Mulțumesc frumos pentru susținere. Fac crema. Aici am jumătate de litru de frișcă lichidă, unde voi mai pune încă jumătate de litru. Peste 1 litru de frișcă lichidă o să pun 180 de grame de zahăr pudră, două pliculețe de zahăr vanilat și o să bat bine până se spumează această frișcă. Am mixat frișca foarte bine. Aici am 250 de grame de unt la temperatura camerei, pe care îl voi mixa spumă până se albește. Fără zahăr, la viteză mică. Am bătut foarte bine untul așa spumos. Adaug din frișcă și continui să bat până încorporez toată frișca în acest unt. Am încorporat foarte bine. Pun această compoziție în bolul mai mare și o să amestec în bolul celălalt. Și mixez până când încorporez totul. Crema mea este aproape gata. Pun coajă proaspătă rasă de la o lămâie și zeamă de la jumătate de lămâie. Amestec foarte puțin și crema mea este gata. Și așa arată crema mea cu unt și frișcă. Aceasta este crema pentru tortul medovic. Am pregătit așa o formă unde voi monta tortul meu. Pun același cerc și încep cu prima foaie. Iau o foaie la întâmplare. O să pun din cremă cu o lingură și o să pun pentru moment 3 linguri și o să nivelez pe toată suprafața foii mele. Mai pun o lingură. Am așezat primul rând de cremă. Așa, am pus o margine din aceasta. Nivelez foarte bine până la capăt. Pun următoarea foaie peste cremă direct. Apăs foarte puțin și continui să pun din cremă. Așa fac până termin toate foile de umplut. Dragilor, am umplut tortul meu medovic. Așa arată, vă arăt așa puțin. Acesta este tortul medovic. Acum voi pune ultima foaie, așa, o foaie perfectă, deasupra de ultima cremă. O să scot acest cerc, nivelez puțin marginea. O să fac un strat foarte finuț deasupra. Așa arată tortul medovic de astăzi. O să trebuiască să dau la rece pentru o noapte întreagă și mâine o să continui rețeta. Prima dată îl vom înveli, foarte important, în folie din aceasta alimentară.
Acesta este medovic. Îl dau la rece și, după cum ați văzut, merge foarte repede. Am ținut fiecare foaie la cuptor 180 de grade Celsius pentru 4 minute, nu mai mult, maxim 5 minute. Și până mâine, rămâneți pofticioși la Miha în bucătărie. V-am pupat! Dragilor, tortul meu medovic a stat peste noapte la frigider. Trebuie să stea cel puțin 20 de ore, nu mai puțin de atât. Acum, aceste resturi de la aceste foi, foarte subțiri, va trebui să le dau prin blender. Vreau să le fac foarte fine. Așa arată resturile de la foile care le-am tăiat. Așa, dau deoparte. Acum o să desfac această folie de pe tort și arată cam așa. Aici am restul de cremă pe care am păstrat-o pentru a orna pe margine și deasupra. Amestec puțin și pun deasupra tortului și voi nivela. Am nivelat tortul meu pe margine și deasupra, așa arată. Acum o să fac pe margine cu aceste foi mărunțite. Pe toată suprafața tortului, pe margine, doar pe margine. Am îmbrăcat tortul așa în foaia aceea sfărâmată, așa arată. Iar acum deasupra o să fac altceva. Într-o crăticioară am o lingură de miere de albine, peste care voi pune o linguriță mică de apă și 2 linguri de zahăr tos. Și o să facem un sirop. Amestec așa la foc mic până se topește totul. Și lăsăm puțin până se caramelizează. Așa arată siropul meu. Iau o hârtie de copt. Și pe această hârtie o să pun caramelul cu ajutorul unei lingurițe. O să facem așa. Facem un cerc din caramel. Până când termin caramelul de așezat pe hârtia de copt. Și voi lăsa să se întărească direct pe hârtie, aici unde este. Așa arată caramelul meu. Acum trebuie să se întărească foarte bine. O să iau caramelul de pe foaie. Cu grijă să nu îl rup. Așa arată decorul meu de caramel. Și îl voi pune peste tort. Așa arată tortul medovic, cel mai original și mai autentic. Vă invit să preparați această minunată rețetă tort medovic. Pe gustul meu. Este extraordinar de delicios. Eu zic că este super fain. Mulțumesc frumos că ați fost alături de mine până la finalul acestei super rețete tort medovic, ca la Miha în bucătărie. Până la un nou video, vă doresc numai bine, toate cele bune și nu uitați să vă abonați. Rețete culinare cu Miha pe YouTube. V-am pupat! Până data viitoare, la revedere!